Salutare bun și bine la un episod. Astăzi ne vom juca Minecraft și am un mic anunț de făcut. Vreau să-mi cer scuze că n-am mai postat pentru că am avut treaba asta cuiva la națională și știți ce? Am luat evaluarea! Yay! Da, dacă vreți să mai vedeți noua serie cu Minecraft, că facem noi serii cu Minecraft, dați acolo un like și un subscribe și haideți să începem jocul. Acum n-am mai jucat de mult jocul ăsta. Au băgat foarte mult în jocul ăsta, deci cred că am vreo 2 ani de acum. Și văd că am înțeles că frunzele astea sunt bune de fuel source, bune de în loc să mai găsești cărbune așa frumos. Ei frunze de astea și e bine, n-am ce să zic, decât să iros. Am avut o problemă, sper să meargă. Așa. Da, nu știu, acum eu sper să meargă ca să nu mai irosesc atâtea resurse ca să mai repornesc telefonul. Nu știu, am avut o problemă la telefon. Nu l-a reparat cu el, cine știe. Haideți să minem piatră. Oh. Wow. Ok, pe aici. Avem tot ce ne trebuie. Na, să stăm pickaxe-ul mai au așa de furnace, poate aminti ceva. Și voi ce părere ați avut de subiectele astea la examen? Vi s-au părut grele, ușoare? Să-mi spuneți acolo în comentarii. Și o să postez stand-off în următorul episod. Dacă mă o să postez cât mai des, încerc să postez cât mai des posibil. Ultimul episod are, de acum cred că 9 luni. Nici nu mai știu, sau 5 luni, nici nu mai știu câte. Voi credeți că am voce de fetiță? Dacă eu parcă am impresia că am o voce de fetiță. Bine, sper să n-am voce de fetiță, dar mă rog. Nu fac videoclip prea lung. Ui, facem din noi chestii din pietre. Pickaxe nou clar. Mai fac ceva din astea. Sabii. Topor. Nici lopată nu mai am. Facem așa. Bine am lemn. Aici am lemn. Așa, da, mai facem niște bețe. Ia astea. Fac și o lopată, fă și de asta. Și un furnace. Mai bine cred că trebuie să omorâm. Ar fi ca să omorâm niște oi. Nu omorâm oi, e game over, pe scurt. Oile sunt bune. Nu, un pic să luăm și niște funde de astea. Da, adică un item arde la 2 frunze, deci e chiar ok. Față, nu știu, bine, la cercul cum se valorează are aceeași valoare ca vergul cărbunele. Adică 8 itemi. Poate să ardă un cărbune. Înainte de a fi epuizat. Luăm așa, nu luăm mult, un stack ar trebui să fie suficient. Și cred că o luăm spre mină. Mai vreau o frunză aici. Cam atât. Haideți să găsim show niște animale. Nu-i de cave ăla de la spawn. Wow, mă, mi se șcă în lag. Cărbune acolo. Ce bine. Că nu trebuie să mă duc până la naiba în praznic. Scobor, mă, cocăț. Mă, și cocoț. Găsim undeva, dar am pierdut. Da, aici am găsit. Mult cărbune, e ok. Acum sper să nu fim veni de la mari, să mirosească absolut tot pickaxe-ul.
poate reușesc să găsim și iron, cine știe. Și am văzut, am înțeles că s-ar putea să adauge armură de cupru, adică nu cred, sigur, bug, deja e în update, Bedrock Preview. Da, eu, pe părerea mea, e ok, măcar face cupru mai folositor decât nimic. Am luat tot, da? Ok. Găsim acum niște animale și poate mergem în cave-ul ăla. Asta e scopul, mă, Aoleu, să găsim ceva un pic mai rapid, nici mâncare n-avem. Am găsit carbone, n-avem mâncare. Nu vreau să stau în prima noapte să mă uit ca ciuperca în mare. Dacă știți ce zic, adică stau mult cu monștri. Măcar fierna, măcar un scut n-am. Avem găini, dar n-avem oi. 3 oi vrem. Atâta, 3 oi. Am auzit bebe oaie, dar nu e ceea ce caut. Eu vreau adult oaie. Aha, ați dirt, să mânca ceva oaie, cred că. Da, e bebe oaie, dar nu vreau bebe oaie. Unii ți-s părinții? Vreau să-ți omor părinții. Ok, arăt, sunt ca un criminal. Da. Ce frumos. Mai au niște lemn, mai e nevoie, cred că. Nu știu dacă s-a adăugat și pe Java chestia asta cu lemn, cu lemne astea puse pe jos. Nu cred. Deja e bărci. Aoleu, mi s-a blocat și blochează. Nu era să mielesc. Dar unde sunt, mă, oile? Oh, da, în sfârșit ceva, ok. Da, nu pot să fac. Bun, una. Două. Nu știu din ce ar putea să fac. Astea fac ceva. Pumpkin, da. Mamă, la ce merge așa greu? Găini. Nu vreau să stau noaptea, dar că n-am ce să fac. Mi frică să stau noaptea și să. Uite, oaie. O altă oaie. Da, unde a trei, adică nu cred că o să meargă. Mori, așa. Da, dacă tot aici eu să iau și vacile astea. Bun. Să am pielii pentru alea în drown. Au daci. Vino încoace, așa. Am suficient de... Alea nu, am crezut că era drown cu trident. Dar zic, dacă pot să fac ceva cu astea, nu cred. Poate nu... Pot să fac ceva... da, chiar asta am idee mai bună. Facem așa. 1, 2, 3. Perfect. Mai stați mai neapărat alb, nu zici că trebuie să fie alb neapărat. Contează să avem pat, atâta. Avem pat pentru noapte. Vedeți? Dar câte le dărăm? Câte bucăți de piele am? Pot să fac niște papuci. Uite o căscuță să-mi fac. Dar nu am de căscuță așa. Să fac cu niște papuci atunci. Nu cred că o să am nevoie momentan de coasă, motocoasă. Da, asta e prima noapte. Atâta spunem și la făcut niște mâncare aici frumos am. Și acum uităm ce să mai facem. Și asta a fost prima noapte. Da. Și aici cred că să-mi fie mie baza. Aproape de spawn. Dar sunt conjurat de bărci. Contează că am un pat. Doamne ajută, n-am iron. Când cave-ul acela din la spawn. Dacă tot aici? Nu fac niciun chest.
Da, apropo, ce faci, frate? Da, tu ai voie pe aici? Ia să te omor. Mori. Era să înjur. Peștișori. Ce frumos. Opa. Ce fac? Oh, stai, ce fac? Alo, ajutor. Ok. Gata, m-am speriat. Dar n-am pus mâncarea, l-a făcut. Bun, băieți, cam atât cu acest episod de Minecraft. Eu sper că v-a plăcut. Și nu uitați, dacă vreți să mai vedeți aceste episoade cu Minecraft, noua serie de Minecraft în care joc eu single player, din păcate, că aș fi vrut să fac server, dar ceva nu e ok, nu mă lasă. O să, la 10 like-uri, am să pun partea a doua la această serie. Eu am fost Legend, ne vedem data viitoare. Pa, pa!